zonă periculoasă de acum? S-a întâmplat ceva? Ce evenimente preconizați? Vă rog. Nu s-a întâmplat nimic, stimate primar general. Activăm în regim normal, sunt niște măsuri a tehnicului securității. Transportăm în regim normal, sigur că ploile ne încurcă zdravăn la efectuarea lucrărilor planificate. Cu toate acestea, săptămâna trecută am transportat circa 9.000 de metri cub de nămol. Sigur că este mai puțin decât am sperat, pentru că nu este timpul bun, transportăm mai mult de 10-11.000. Păi da, mai săptămâna trecută a spus că ați avut și un record, 11.000 sau ceva de genul ăsta. Da, peste 11.000, da. Cam câte platforme ați eliberat și câte au mai rămas de curățat? Da, din 34 de hectare de platforme în nămol sunt libere, o parte sunt 3 hectare, după cum știți, sunt preconizate pentru tehnologia geotube, dar totuși au fost eliberate de nămol și au fost repartizate sub tehnologia geotube. La propriu zis, astăzi avem încă pline circa 11 hectare de nămol, de platforme de nămol. Cât? 11 hectare din 34. Așa, deci au mai rămas 11. 11 hectare, da. Circa o treime au mai rămas. Da, circa încă 80-90 de mii de metri cubi de nămol. Și mai avem transportat, da. Pe săptămână duceți cam 9-10. Da, 10, 11, dacă e bine, peste 11. Că mai sunt 90, da? Da. Adică 9 săptămâni cel puțin. Cam așa. Da, 10 săptămâni. Începem a face numărătoarea inversă? Nu, facem undeva un anunț. Zonă pe cale de dispariție, sau cum se spune. Nu mergem invers, mergem înainte, pas cu pas, și să atingem rezultatul scontant. Sunt ferm. Am văzut că acele depozite, să spunem așa, acel depozit care l-ați pornit, l-ați amenajat acum o lună, două, deja câteva dintre platformele respective sunt aproape pline, din câte am văzut. Da, într-adevăr, da. Primele platforme au fost umplute, acum se umplă următoarele. Mergem până o să umplem toată suprafața. Cred că suprafața... O să fie destul? Da, o să ne dea, cred că o să humăm undeva 70 și 80 de mii de metri cubi în această... Cât ați adus până în prezent în acest nou depozit? În acest teritoriu? Undeva 40 de mii, da. Oricum, este o cantitate... Da, dar în afară de acest depozit, noi mai avem încă două depozite. Unul din cadrul stației de epurare, chiar avem un depozit unde volumul poate fi stocat undeva 90 de mii. Avem actualmente undeva 70 de mii. Și mai avem un depozit la un agent economic din preajma stației de epurare. Bun, continuați lucrările. 10.000 de metri cubi pe săptămână și... Așa cum ați enunțat termenul de finalizare a lucrărilor, să fie respectat pentru a putea închide definitiv acest subiect în municipiul Chișinău. Cantitatea care poate fi văzută în acele depozite, oricum este, să spunem așa, una care vorbește de la sine, chiar dacă e vorba de 40.000 de metri cubi și 90.000 sunt încă pe 11 hectare, oricum ceea ce se vede arată foarte clar că este o cantitate enormă de nămol care în prezent este transportată de pe platformele de uscare în acest depozit amenajat și respectiv îngrădit pentru a evita situații neplăcute. Pentru că, cu adevărat, dacă cineva nimerește acolo, de acolo nu mai scos din câte îmi dau eu seama. Așa, domnul Beccev? Da, este o activitate destul de nevoioasă, dar întreprindere măsurile de rigoare pe tehnica securității, cred că nu se întâmplă nimic. Suntem pe ochi. Avem pază în teritoriu plasată, da. Continuați și aveți grijă ca să nu avem situații cu adevărat periculoase sau, Doamne ferește, alte cazuri neplăcute în zona respectivă. Faptul că lucrările continuă este un lucru bun. Mai suportăm cât o să fie necesar partea neplăcută, dar să scăpăm odată și pentru totdeauna de problema aceasta în municipiul Chișinău.